Mâinile sus, ăsta nu-i concert. Sper că ai banii pregătiți, că nu fac business pe caiet. Muie garda, muie milițienii. Nu mă mai trezește mama, mă trezesc carabinierii. Mâinile sus, ăsta nu-i concert. Sper că ai banii pregătiți, că nu fac business pe caiet. Muie garda, muie milițienii. Nu mă mai trezește mama, mă trezesc carabinierii. Jocul mic, nu vorbi mie pe ton. Care concurență, că ăștia să nu mai afon. Jocul mic, aduceți prosopul. Mișcă nu născuți, nu-i văd nici cu microscopul. 1, 2, 3 și a patra. Public 24 vine lumea, face plata. 1, 1, 2, 6, 6 vine garda. Din beleaua asta nu mă mai scapă nici tata. Micro 14 București, un inisus și Decebal. Am femei la treabă toate după cașcaval. Dame de lux, nu face anal. Oral, protejat